trimis afară. Și-a spus și de afară, da? Da. Bun. Serios, dați afară, dacă se ia seama, zic că bași jos afară. Dar în audiență nu putem să intrăm la nimeni? Dar pe unde să, la cine să Dar dumneavoastră nici nu le-ați spus de audiență, omule, că vrem audiență. Le-ați spus că am venit la protest, strigăm poale lungi, jos poale lungi, dar noi vrem în audiență. Ia uite, domnul Banariu a venit în audiență, poți să le spui cuiva? Dar doar de aici să-i spun, audiență că nu... Apa aici. Da, cineva de aici. Protestatarii sunt una, dar domnul Banariu e alta, el vrea audiență. Protestatarii ne susțin, dar nouă ni s-au încălcat un drept constituțional și vrem să sesizăm Curtea Consiliului Superior al Magistraturii despre încălcarea drepturilor constituționale care au avut loc astăzi de către magistrații Curții Supreme de Justiție. Am solicitat audiență. Ceea ce ține de protestatarii ne susțin.